Mulți oameni înnebunesc după diamante, smaralde, rubine și safire, fără să-și dea seama că în lume există pietre și minerale cu mult mai prețioase și scumpe, printre ele și pietre serpentine care sunt capabile să-și schimbe culoarea, pietre cu o valoare de câteva milioane de dolari și chiar minerale care există într-un singur exemplar. În videoul de astăzi vă vom demonstra cele mai rare și prețioase pietre din lume, așa că așezați-vă cât mai comod, pregătiți-vă o limonadă, stoarceți butonașul de like și să începem! Vom începe cu o piatră care poate fi găsită în interiorul unui șarpe. Probabil toți cunosc că cobra regală este cel mai mare șarpe venenos de pe planetă. Însă nu toți cunosc cum șarpele produce în interiorul său pietre care se numesc perle de șarpe sau nogomania. Astfel de pietre negre se află în capul șarpelui. Ca să le extragă, îmblânzitorul face o mică tăitură pe capul reptilei și încetășor împinge mineralul spre suprafață. În oarecare măsură, pietrele pot fi numite rare, pentru că, în primul rând, e greu să prinzi o cobră, iar după să o faci să rabde o procedură atât de neplăcută. Nagomania este foarte populară în țările din estul Asiei, habitatul cobrelor regale. Se consideră că această piatră e capabilă să vindece o persoană de la mușcătura unui șarpe venenos. E îndeajuns doar să aplici piatra pe rană. Chiar dacă mulți localnici consideră această piatră miraculoasă, oamenii de știință nu consideră că aceste pietre pot salva de veninul cobrei și recomandă să fie imediat introdus un antidot după atacul șarpelui. Berilul roșu. Multe persoane au auzit despre beril, însă puțin cunosc că există berilul roșu. Este o varietate foarte rară. El se mai numește Bixibit. Dacă locul provenienței berilului simplu se află în mai multe părți ale lumii, de la Ural la Columbia, Brazilia și Madagascar, atunci berilul roșu poate fi găsit doar în statul Utah, New Mexico, Statele Unite ale Americii. Acest mineral e atât de rar încât, conform celor spuse de angajații serviciului geologic din Utah, o astfel de piatră e exploatată la fiecare 150.000 de diamante de calitate înaltă. Pentru formarea berilului roșu trebuie câteva condiții. În primul rând, trebuie să fie mult beriliu din care se formează cristalele. În al doilea rând, trebuie pe alături să se afle mangan care oferă mineralului acea nuanță roșie. În al treilea rând, aceste elemente trebuie să se afle în anumite condiții geochimice ca berilul roșu să poată să se cristalizeze. Luând în considerare toate acestea, nu e de mirare că berilul roșu e incredibil de scump. Pietrele cu greutate de 1 carat pot costa în jur de 10.000 de dolari, iar exemple mai mari vor costa și mai scump. Tafeit. Pietrele nu e obligatoriu să fie prețioase ca să fie valoroase. E îndeajuns să fie foarte rare. Tafeitul e o demonstrație bună, deoarece această piatră se consideră semiprețioasă. Costul său variază de la 2,5 până la 20.000 de dolari pentru un gram sau 500 până la 4.000 pentru un carat. În natură se întâlnesc tafeite de diferite culori. Unele din ele în general sunt incolore, însă cel mai rar și scump se consideră tafeitele de culoare violetă. Experții consideră că o astfel de piatră e de 1 milion de ori mai rară decât un diamant. Acum tafeiteul se găsește în Sri Lanka, Maniami și Indonezia. De asemenea, există opinia că unele probe a acestui mineral pot fi găsite în Madagascar. În Madagascar se pot găsi nu doar tafeitele. S-a adeverit că această insulă îndepărtată e capabilă să uimească cu bogăția celor mai rare minerale din lume. Apropo, despre alte pietre prețioase din Madagascar veți afla în curând, așa că rămâneți cu noi! Priviți mai departe ca să aflați despre o piatră cu o valoare de 20.000 de dolari pentru un carat. Veți afla despre cel mai misterios mineral de pe planetă și cea mai rară piatră din lume care e vânată de cei mai bogați colecționari. Alexandrit. E o piatră uimitoare. Pentru asta există și un motiv. În primul rând e rară, în al doilea rând e scumpă, iar în al treilea e capabilă să-și schimbe culoarea. Totul e corect. În dependență de intensitatea luminii își schimbă culoarea. Asta o face cu adevărat magică. La lumina naturală a zilei, culoarea pare albastru-verzui, iar la iluminarea artificială de un roșu-purpuriu. Chiar dacă pur și simplu răsuciți piatra în mână, ea își va schimba culoarea.
Potrivit experților, compozitul alexandritului e prezentat printr-o combinație rară de fier, crom și titan. Din acest motiv și alexandritul alb își poate schimba culoarea. Bijuteriile cu alexandrit practic s-au făcut mereu la comandă. Costul său variază între 5 și 37.000 de dolari pentru un carat. Benitoid poate fi numit unul dintre cele mai misterioase minerale de pe planetă. Conform unei legende, el a fost întâlnit de specialiști în Japonia și statul american Arkansas. Cu toate acestea, un benitoid adevărat se dobândește și se găsește doar într-un singur loc, într-o zonă din California, nu departe de râul San Benito. De aici vine și denumirea. În 1980, benitoitul chiar a fost recunoscut ca simbolul Californiei. S-ar părea, nu-i nimic deosebit în faptul că se găsește pe un teren atât de mic. Se poate extrage în San Benito și vinde la o piață locală. Însă, această zonă a fost închisă pentru dobândirea mineralelor, ceea ce face această piatră prețioasă și mai rară. Benitoitul se întâlnește doar sub formă de cristale mici și se prețuiește de juvaieri ca o piatră rară și scumpă. Independență de calitate, prețul pentru un carat poate constitui de la 6,5 până la 8.000 de dolari. Grandidieritul reprezintă un mineral rar de un verde albastru. El a fost găsit în câteva locuri prin toată lumea, însă pietre calitative se întâlnesc doar pe Madagascar și Sri Lanka. Sunt foarte puține pietre care ar putea fi utilizate la colecționarea bijuteriilor. Majoritatea mineralelor cunoscute sunt translucide, însă cele mai rare, prin urmare, cea mai scumpă piatră care a fost găsită era complet translucidă. Interesant că, la fel ca și în cazul alexandritelor, grandidieritele își pot schimba culoarea. Nuanța lor variază între verde închis și alb. Depinde cum privești acest mineral, la ce lumină. Numărul mic de grandiderite calitative le fac pietre cu adevărat valoroase. Costul său începe de la 20.000 de dolari pentru un carat. Painite. Posibil că niciodată nu ați auzit de un asemenea mineral, dar între timp el se consideră cel mai scump din lume. Pentru asta, într-un timp, a fost înscris în cartea recordurilor Guinness. Pentru prima dată, acest mineral a fost descoperit în orașul Magu, situat în Manana. Denumirea acestuia provine de la numele celui care l-a descoperit, Arthur Payne. Această piatră poate fi numită nu doar foarte rară, dar și unică, pentru că conține calciu, zirconiu, bor, aluminiu și oxigen. Se consideră că o astfel de combinație nu se întâlnește în nicio piatră prețioasă din lume. E și mai interesant, nu conținutul său, ci cantitatea lor. Nu degeaba e numită cea mai rară piatră de pe planetă. Până în anul 2005 s-au numărat doar 25 de cristale de painite. O perioadă lungă de timp au existat doar 3. Indiferent de faptul că în 2006 în Manana a mai fost găsit un loc de dobândire, pietrele găsite aici nu sunt la fel de calitative. Prin urmare, nu pot fi numite painite curate. De aceea, în timp ce toți își iese din minți de la diamante, colecționarii adevărați vânează painite curate, cele mai rare pietre din lume. Când vine vorba de pietre prețioase, mulți se gândesc la diamante. Desigur că ele sunt nemaipomenit de frumoase, dar nu sunt chiar așa de rare. Spre exemplu, tanzanitul e găsit de 1000 de ori mai rar decât diamantele prețioase. Există doar un singur loc unde el ar putea fi descoperit. După cum ne sugerează denumirea, locul de naștere este Tanzania, mai precis la poalele Kilimanjaro. Acolo tanzanitul reprezintă o varietate de minerale. Tanzanitul a fost dobândit în cantități mari doar în anii 60. De atunci, popularitatea sa a crescut considerabil și în cazul prețului e aceeași situație. Un tanzanit de o dimensiune mai mare poate costa și 2000 de dolari pentru un carat. Numărul de minerale vândute e foarte mic. De aceea, cei bogați sunt nevoiți să lupte pentru orice pietricică și pentru fiecare carat. Diamant roșu. Se întâlnește foarte rar, dar nu e și cea mai rară piatră din lume. Cu toate acestea, conform părerii multor experți, anume această piatră este cea mai scumpă din lume. Prețul său șochează, poate constitui până la 1.000.000 de dolari pentru un carat. Pe vânzarea unor asemenea pietre, cineva s-ar putea îmbogăți, însă în lume s-au găsit doar 30 de diamante roșii. Majoritatea dintre ele cântăreau mai puțin de jumătate de carat. Oricum, pe piață se vând și cele care cântăresc mai puțin de 0,10 carate.
Unicitatea pietrei constă nu doar raritatea sa, dar și faptul că culoarea roșie constă în deformarea plasticului a rețelei de cristal și nu a impurităților. Cel mai scump diamant roșu a fost vândut în 2011, a fost diamantul roșu al lui Musaev. El cântărește 5,11 carate și el a fost vândut cu 8 milioane de dolari. Diamantele obișnuite nici nu se compară cu acest miracol roșu. Prieten, vă prezentăm noul nostru canal motivațional, Forța Lime. De acolo veți afla ce trebuie să faci ca să nu mai ai datorii, cum să faci primii 10.000 de euro, cum să nu mai fii dependent de telefon în fiecare zi, sau chiar cum să te bucuri de viață și multe altele. Intră pe linkul din descriere și abonează-te ca să nu ratezi cele mai noi postări ce te vor ajuta să devii mai productiv și mai fericit. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Scrieți-ne în comentarii dacă vă plac pietrele prețioase. De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și stoarceți butonașul de like. Pace tuturor! Vă pupă Lime!